Bună, oameni buni! Astăzi o să vă prezint un clip puțin diferit în care o să vorbesc despre accidentul auto în care am fost implicat în urmă cu aproximativ 2 săptămâni. Clipul ce rulează este luat de pe camera de bord din mașina mea, în care este surprinsă nefericita întâmplare. După cum se vede în fața mea, pe banda 1 era un motociclist de la ISU care mergea în spatele unui taxiu. Cel cu taxiul a semnalizat dreapta și a oprit pe banda 1 pur și simplu. Motociclistul pare că nu a anticipat ce vrea să facă taxiul și a atins puțin în bara de spate a taxiului cu roata, s-a dezechilibrat și a căzut și s-a întins de pe banda 1 până pe banda 3 în fața mea. Eu am frânat cât am putut, dar cel din spatele meu se pare că nu a văzut deloc motociclistul căzut și a intrat în mine. Din fericire, m-am oprit la aproximativ 50-100 cm de motociclistul căzut. Nimeni nu a fost lovit în vreun fel. Ca și daune, mașina din spate care a intrat în mine era un Renault Kangoo, care intra mai mult sub partea din spate și arată cam așa. Deoarece în timpul frânării mașina mea s-a lăsat de bot, majoritatea daunelor la mine au fost la tobele finale, bara spate și capota portbagaj, după cum se poate vedea în poze. Șoferul Renault-ului a insistat la început că nu este el de vină, că de vină este motociclistul, dar după mai multe discuții a renunțat și și-a acceptat vina și a mers pe amiabil. Mașina am reparat-o prin casco cu regres în RCA la Bavaria în Timișoara. Au promis că o repară într-o săptămână, dar din păcate a durat aproape 2, negăsind unele piese pe stoc. Devizul arată cam așa și reparația se ridică la suma totală de aproximativ 22.000 de roni, iar spatele mașinii, după reparație, arată așa. Mai trebuie să mute leronul de pe portbagajul vechi, cei din service refuzând să o facă fiindcă piesa era montată aftermarket. Cel mai probabil mașina o să apară cu daune pe Car Vertical sau alte site-uri similare, cu o daună destul de mare. Asta nu înseamnă neapărat că a fost bușită rău, mai contează vârsta mașinii, unde a fost reparată și alți factori. Întotdeauna când cumpărați o mașină, trebuie să vi se prezinte devizul cu reparațiile aduse mașinii. Ca și întâmplare amuzantă, când am fost să ridic mașina de la Bavaria, în curte aveau un Seria 7 nou, adus pe platformă cu 0 km, pe care au reușit să-l trântească la coborâre. Se pare că durele peste tot prezente. Voi cine credeți că a fost de vină în accident? Cum vi se pare că a fost reparată? Și ce părere aveți despre costul total? Vă salut!